aceea vorbim despre lucruri pe care, din păcate, nu... secțiunea mea de pe blog, în care să prezint astfel de locații care poate să ajute autoritățile la un moment dat să ia atitudine și să devină iarăși niște locuri frumoase. Pentru cei care își fac planuri pentru următoarele vacanțe, în curând o să-ți propun un joc legat de preferințele legate de vacanțe și până atunci mai ascultăm o melodie sau mergem spre mare, destinația pe care ne propune Ina. Radio România, actualități. Ține pasul cu viața. de metri, încadrați-vă pe banda dreaptă. Bună, sunt Andreea, ghidul tău Vodafone. Alright, officers, 1 beef and cheese deluxe, French fries, and orange flavored beverage. Thank you, my brother. Knock it down for me. Booyah! Alright, it is knocked down. And for you, large man, 1 plain wiener, no bun, no sauerkraut, no chili, no mustard, no pickle, no cheese, no relish. No tip. Give it to me. Excuse me to inquire. This meager meal seems insufficient for a man of your tremendous girth. Mergeți mai departe 1,1 kilometri. I suggest you move to my country where everyone is fashionably thin due to lack of food. New diet? Yeah, I read about it in a magazine at the dentist's office. Men's Fitness? No. Esquire.
No. Matu? No. Sports Illustrated? Modern Bride. Huh? None of my business. But you better get married quick, because you're starting the show. It happens to be a good diet, and I'm losing weight. Plus, I'm going to the gym 3 times a week and a half hour every morning on a stationary bike. Well, you got to be careful with that. I read an article that said those bicycles absolutely wreak havoc on a pair of testicles. Well, what are we talking about? A little numbness or that time I shot on my taser?